Salut, sunteți pe canalul meu de YouTube Jean Viorel. Astăzi ne vom juca Among Us. Nu știu de ce e spidul așa mic, dar asta e cu Doboco, canal, Cabral, nu contează. Bă, dar nu știu, deci mereu când fac videoclipuri, prima dată pic impostor. De ce? Să dau un sabotaj în electrică la aici. Mă duc, fac kill și plec. Mamă. Ăsta e hacker? Ce se tot teleportează așa? Bă, ăștia au hack-uri. Chilușa și rămur pe ăsta și plec de aici. Bine! Nu cred că o să-și dea pe bune. Da, mi-a plăcut cum am făcut kill-ul ăla. A stat cam mult. Trebuia să-și dea seama că-s eu. Eu mi-aș fi dat seama. GG. Ok, o să dau pe stop și o să revenim când intră toți. Ok, am revenit și da, sunt crewmate. Da, cum era să fiu ca înainte, gen, mereu impostor. Și în comentariile gen trecute de la videoclipul trecut, mi-a zis să joc cu doar 2 impostori. Mă joc. A fost un bug, nu știu de ce a scris că e doar cu un impostor, suntem cu 2. Da, nu știu. Asta e. Hai să vedem ce zic ăștia. Deci, Skippy sau Brown Vente Doc. Bye Brown. Da, Brown. Nu cred, au votat Skip. Mereu Skip, nu înțeleg ce. Ok, nu aș Skipid. Am tescuri în cafeteria. Aici. Ok, deci aici. Full hold. Da, nu știu de ce am ping 50. De obicei am ping 2000, 1000. Nu știu. 2, 1. Bă, cum, frate? Viteza asta să facem reactorul. Dar de unde vin ăștia? Au hack. Aoleu, câte săgeți. Nu pot să cred, este brown și orange. De ce? Nu pot să cred. Bro. Hai de capul meu. V-am zis că sunt cu 2 impostori. Haide, bă. Stați puțin. Ok, am revenit. L-au dat afară pe Brown, ca să știți. Da. Nu știu de ce, cred că ăsta are, Orange are hack. Nu știu de ce. Hai să facem asta cu cardul. Mă duc aici. Bă, Sad Boy, vino să vezi că... Vino să vezi gunoiul. Uite, deci chiar mă uimește gunoiul ăsta. Se duce, se vede. Uite,
vreți. Ok. Lăsați în comentarii dacă vă plac videoclipurile mele de Among Us. Și tot așa la fel, lăsați-mi în comentarii dacă... Pe mâna am greșit aia. Wow, am murit S2. Lăsați-mi în comentarii dacă vreți să fac episoade și de Brawl Stars. Mai puține de Roblox. De Brawl Stars dacă vreți. Și dacă vreți să știți că am deja 14.700 de trofee. Vă zic mai multe detalii când o să fac, dacă e să fac un episod de Brawl Stars. Na, ce să zic. Brawl Stars o să mă joc cu altcineva. Canal nu-i mai place Brawl Stars. Adică Doboco, adică Radu, știți voi, Sad Boy. Nu cred că l-au dat afară pe White. Nu cred. Oleu. Am pierdut. Nu cred. Hancicănicăs. Ok. Hai să așteptăm. Ok, am revenit. Scrumate. Nu cred că Scrumate, ce Scrumate? Nu știu ce titlul să fie. Cred că titlul va fi... ce titlu să pun? Deci, cred că titlul va fi... ok, am murit ăsta. In admin. Nu e chiar în admin. Ok, să vedem ce a zis. Ok. Ok. How are you? How are you? Ana, ce faci la baie? Păi dă-te-mă la baie, Ana. Nu ți-am zis să nu vă duceți la baie? Not me. Not me. Bă! Nu pot să cred. V-ați luat apă. Ce trist. Ok. Pur și simplu pot să zic că ați pierdut. Easy. Ok. Ok, urăsc asta. Nu. Ce? Cine a dat vent? Cine a dat vent? Să mă uit pe... Era Orange. Nu, Orange are hack. Are hack să fie mereu impostor. Nu pot să cred că a picat. Doamne. Doamne. Electrical 2 body. Da, bă, avea hack. I don't know. My friend is died. Orange. And my friend is voted. Bă, canale, dacă vezi videoclipul ăsta, chiar m-am supărat. Adică, de ce m-ai votat pe mine și nici măcar n-a fost eu? Adică, că eram eu, nu mă supăram. Avea vreo logică puțină, dar n-ai dovadă că-s eu. Nu știu, cred că ai zis așa doar ca să ies. Urât din partea ta. I think. Guys.
Sunt doi impostori. Păi da, o să pierdeți. Votați acum. Cred că a zis asta. După că votați acum sau ceva și după zice who. Mă, frate, it's who vote lol, white? Nu cred. L-am stat afară pe white. Era pur și simplu yellow și orange. Da. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați să lăsați și voi acolo butonul de like. Dacă sunteți noi pe canal, abonați-vă. Cu tot cu clopoțelul, nu știu de ce mă bâlbâi. Cu voi a fost Cezar, pa!